Bine v-am regăsit la minunatul nostru atelier. Astăzi avem de reparat un DM10 care a avut câteva accidente, după cum se poate vedea. A avut o căzătură aici, o căzătură aici, o căzătură aici, o căzătură pe aici și o căzătură pe aici. Deci a fost umblat prin lume, să vedem și câți kilometri are. 4000 de kilometri, 40 de căzături. Dar este intact. Nu s-a rupt țeava, nu s-a rupt suspensia, nu s-a rupt ceva, în afară de aripa de plastic, nu s-a rupt ceva semnificativ la el. Astăzi avem de schimbat rulmenții la roata din față, de schimbat discul pe roata din spate, de schimbat maneta de frână pentru că o căzătură a dat-o peste cap, a rupt-o, de aerisit ambele frâne cu ulei și cam atât. Vedem ce mai reglăm la sfârșit. Și montăm aripi. Montăm două aripi pentru că ambele au fost accidentate. Aripa asta e ruptă pe jumate, aripa asta e ruptă din șuruburi, deci nu mai există aripi. Montăm aripi nou-nouțe. Hai să începem. Hai să începem cu rulmenții de la roata din față. Ok, am reușit să scoatem motorul și se pare că avem mai mult de muncă la ea decât am crezut. Asta trebuie dusă la bărbierit. Dați băieți pure prin apă. Ia, că n-ai ruginit. Ia uite. N-are nimic, mă, că merge. Când o vinzi, nu se vede. Dacă e vopsită pe afară, înăuntru nu desface nimeni. Da, și magneții sunt la fel. Uite, e nou. E nou. Asta e rumen nou, vezi? Stai. Nou. Mamă. Ia uite. Săracii aia din Londra, îți dai seama. Mamă, Cosmine, mă. Să facem un aici. Deci ca să dăm jos rugina asta, folosim ceva antirugină. Ascuns să nu se vadă. Ascuns, ascuns. Cosmine, Da. filmează aici. Uite cum sare rugina de pe el. Da, Eu... sare, uite, sare de pe ăsta și sare Pe bune. pe mochetă. Pe mocheta ta sare. Se ia, dar trebuie lăsat să pătrundă și după aia îl curățăm. Ok, o frână am aerisit-o, cea de pe față. Acum am schimbat maneta, asta e asta veche, ruptă. Asta e cea nouă și am mufat un furtun la etrier. Am pus suportul de plastic ca să pot să bag ulei, să nu murdăresc plăcuțele. Am golit uleiul vechi și acum băgăm niște ulei din ăsta mineral de la Royal. Sau ce e, Măgura, nu știu ce. Magură. Ca la spital. Noi la spital așa îți bagă cu strang, cu seringa pe burtă. E un filet de plastic pe trusa asta de așa și dacă îl strângi prea tare se macină. Deci să strângi exact cât trebuie. Ok, și acum băgăm ulei pe aici până tâșnește pe partea cealaltă. Și băgăm fără bule dacă se poate. Ok, deja începe să iasă pe partea cealaltă ce a rămas pe furtun. A ajuns, gata. Ține tu de asta așa. Frâne la 4 mâini. Aoleu, mă mănâncă nasul. Nu, ține camera, ține frâna, nu lăsa frâna. Ce frână, frate, că mă mănâncă nasul. Nu o lăsa. Băi, Andrei, nu mai pot. Gata? Gata? Da, era un muc. Gata, nu mai, acum nu mai trebuie. Și acum ce faci?
Acum scot bulele la care au rămas 2 bule acolo și le bag pe aici. Deci tu ești acum la 2 bule. Dacă puteai să mă ajuți și tu, era o chestie. Păi uite, eu nu țin camera, ce să fac acum? Deci de aici, e camera, mâna mea n-ajunge până acolo. Sau uite așa. Și iau asta, cu seringa asta, da. Asta înseamnă aerisire, Cosmin. Scoatem bulele de pe furtun, să rămână doar ulei. Păi și dacă le las singur așa, nu se duc bula în sus? Nu se duc. Că e furtunul băgat pe ghidon. Trebuie scos de pe tot furtunul. Ca la transfuzie. Ia uite cât e. Eu nu înțeleg de unde vin astea. Erau pe furtun. De mic mi-am dorit să fac bule. A, se duce bula în jos. Uite, Se duce? Uite, se duce. A plecat, uite. Coboară. Uite bula cum coboară. Se duce. Unde-i? Unde-i bula? S-a tras în șurub. Ia uite câte bule ies acum. Ia uite câte. Eu zic că nu e vulcanizat. Trebuia vulcanizat ăsta, Andrei? De unde vine atât aer? De pe tot tubul, Cosmine, e tubul Băi, lung. are mai mult aer decât ulei asta. Hopa. Ia uite, se duce aerul sus. Dar trebuie să împingi tu de seringa asta și trag eu de asta, încet. Dă-i. Dai? Da? Deci ăsta este șurubul de la etrier. Are o garnitură mică aici, o vezi? Pe cameră, Cosmine, nu tu. Are o garnitură mică acolo. Așa. Și acum eu când o să trag de ăsta, o să-mi țâșnească uleiul. Vorbești serios? Vorbesc serios. Păi stai să ne dau mai încolo. Că de-aia se dau plăcuțele jos. Pentru că țâșnește. Doamne, ferește, ce mi-ai făcut pe birou, Andrei? Asta cu uleiul treabă murdare și nu-mi place. Da, mă, nici mie nu-mi place, nu suport. Deci asta e singurul lucru care nu-mi place. Am umplut casa de ulei când mi-am mai risit la mine. Și de asta venit aici. Da. Ce faci aici? Deci acum lipim senzorul de frână electrică pe maneta nouă de frână. Ai dat play la cameră? Să faci frumos că te vede Traian, da? Da, pe asta mă și gândesc acum. Cum am învățat eu să fac nodul la... La cravată. Dăm cu niște cremă din asta Nivea. De pantofi. Acum ajunge. Ia uite, Traian, pe cine ai învățat. Cosmine, asta nu încălzește, mă. Păi dacă era de acolo dat pe 200 de grade, ce se încălzesc? ...68 de kilometri. Am avut de muncă la ea mai mult decât ne-am așteptat, dar gata, este practic salvat. Acum putem să o folosim ca și cum e nouă, dar cu 40 de căzături la activ. Placa asta trebuie schimbată și ea, da, pentru cine nu e deranjat estetic de ea, e bună. Păi, Andrei, dacă punesul ăsta că l-ai vărsat jos... Hai mă, lasă, nu contează asta, am reparat rotineta. E la pachet.